Clasificarea unghiurilor, calcule cu măsuri de unghiuri. Am învățat în lecția trecută că unghiul este figura geometrică care se formează prin intersecția a două semidrepte. Punctul de intersecție era vârful unghiului, iar cele două semidrepte erau laturile unghiului. Unghiurile puteau fi de diferite mărimi. Ele puteau fi mai mari, să aibă o deschizătură mai mare sau mai mică între laturi, iar această deschizătură o măsuram cu ajutorul unui raportor. Așezam raportorul cu centrul pe vârful unghiului, iar una din laturi trebuia să fie la valoarea 0. Cealaltă latură ne dădea măsura unghiului. Ne uitam pe unde trece a doua latură și citeam gradația de pe raportor. Unghiurile pot fi de mai multe feluri, am spus, mai mari sau mai mici, dar aș vrea să ne privim la acest raportor și să considerăm și să ținem minte 3 valori. 0 grade, 90 de grade vertical în sus și 180 de grade. Aceste 3 valori ne vor ajuta să clasificăm unghiurile. Clasificarea unghiurilor. Unghiurile se clasifică în funcție de măsura lor. Vă amintiți cele 3 măsuri importante de pe raportor? Valoarea 0, valoarea 90 și valoarea 180. Când măsurăm un unghi, fie ne uităm sau folosim culoarea albastră, fie ne uităm la culoarea neagră. Nu folosim ambele culori pentru același unghi. Și haideți să vedem cum clasificăm unghiurile. De exemplu, acest unghi are măsura cuprinsă între 0 și 90 de grade, adică este mai mare de 0 grade, dar mai mic decât 90 de grade. Acest tip de unghi se numește unghi ascuțit. Și pentru a reține mai ușor cuvântul ascuțit, gândiți-vă la un foarfec sau la ceva care trebuie să aibă vârful cât mai mic, cât mai subțiat pentru a tăia. Apoi, avem unghiul care are exact 90 de grade. Dacă vă aduceți aminte raportorul când l-am așezat, dacă am așeza semidreapta UT pe 0 grade, semidreapta US ar fi verticală și ar trece prin sau pe la gradajul de 90 de grade. Acest unghi este unghi drept. Ca să rețineți mai ușor, unghiul drept este unghiul care formează un colț și gândiți-vă la tot felul de colțuri care le aveți la mobilier. Unghiul drept este foarte mult folosit în realitate. Unghiul drept este unghiul care are 90 de grade. Un alt tip de unghi este unghiul care este mai mare de 90 de grade, dar mai mic de 180 de grade. Acest tip de unghi se numește unghi obtuz. Un alt tip de unghi este acesta. Acesta este un unghi cu două semidrepte care se suprapun, iar vârful acestui unghi este în U. Când vom așeza raportorul, îl vom așeza așa. Și vedem că acest unghi are o latură pe valoarea 0, iar cealaltă latură tot pe valoarea 0. Acest unghi are măsura 0 și se numește unghiul nul. Un alt tip de unghi poate arăta așa, iar vârful unghiului aici, în cazul acesta, este I. Vom așeza raportorul în felul următor. O latură este la valoarea 0, iar cealaltă la valoarea 180 de grade. Acest unghi are măsura de 180 de grade și se numește unghi alungit. În imaginea din fața noastră avem un unghi obtuz, unghiul PUR. Dacă îl măsurăm cu raportorul, măsura lui ne va da de 105 grade. Avem un punct H în interiorul acestui unghi și dorim să construim o semidreaptă care să pornească din vârful unghiului și să treacă prin punctul H. Semidreapta va arăta în felul următor, semidreapta UH. Această semidreaptă formează alte două unghiuri, unghiul PUH și unghiul HUR. Ei, un lucru important pe care vreau să-l rețineți este următorul fapt.
Dacă adunăm măsura unghiului PUH cu măsura unghiului HUR, adică dacă adunăm cele două unghiuri mai mici, pe care le vedeți voi acolo, care sunt în interiorul unghiului mare, măsurile lor adunate ne va da egal cu măsura unghiului mare. Și acum, dacă ne uităm pe raportor, putem ușor observa că măsura unghiului HUR este de 40 de grade, deoarece raportorul ne ajută să vedem acest lucru. Și acum, dacă știm măsura unghiului mare, care este 105 grade, și măsura unui unghi mic, care este de 40 de grade, putem să aflăm măsura unghiului PUH. Și anume, măsura unghiului PUH va fi măsura unghiului PUR minus măsura unghiului HUR. Măsura unghiului PUH va fi de 65 de grade. Și așa am aflat măsura unghiului PUH fără să folosim raportorul. Un lucru foarte important pe care trebuie să-l rețineți este faptul că un grad are 60 de minute, iar aceste minute diferă de minutele care ne arată timpul. 60 de minute aici sunt subunități ale gradului, adică un grad este format din 60 de minute. Așa cum o oră este formată din 60 de minute, un grad este format din 60 de minute care ne arată deschiderea unghiului. Se numește la fel, dar nu înseamnă același lucru. Minutele de aici nu sunt același lucru cu minutele care ne arată timpul. Și haideți să vedem, de exemplu, câteva exemple de transformare. Dacă avem 90 de minute, acestea vor fi egal cu 1 grad și 30 de minute. Dacă avem 117 minute, atunci acestea vor fi egale cu 1 grad și 57 de minute. Deoarece amintiți-vă că un grad înseamnă 60 de minute. Deci 60 de minute plus 57 de minute ne vor da 117 minute. Operații cu măsuri de unghiuri. Avem 4 tipuri de operații pe care putem să le facem: adunare, scădere, înmulțire și împărțire. La adunarea măsurilor de unghiuri, adunăm gradele între ele și minutele între ele. De exemplu, 35 de grade și 8 minute plus 13 grade și 27 de minute vor fi 48 de grade și 35 de minute. Am adunat 35 cu 13 și 8 cu 27. La scădere procedăm la fel. Scădem gradele între ele și minutele între ele. Deci 57 de grade și 41 de minute minus 3 grade și 2 minute vor fi 54 de grade, adică 57 minus 3, care ne dă 54, și 39 de minute, care l-am obținut scăzând 41 minus 2. La înmulțire, înmulțim atât gradele cât și minutele cu valoarea pe care o avem. De exemplu, 31 de grade și 12 minute înmulțit cu 3 va fi egal cu 31 de grade înmulțit cu 3 plus 12 minute înmulțit cu 3, adică 93 de grade și 36 de minute. La împărțire procedăm ca la înmulțire, adică împărțim atât gradele cât și minutele la valoarea la care trebuie să împărțim. În cazul nostru, 80 de grade și 45 de minute împărțit la 5 va fi egal cu 80 de grade împărțit la 5 plus 45 de minute împărțit la 5, adică 16 grade și 9 minute. Dacă este cazul, trebuie să transformăm minutele în grade sau gradele în minute, ținând cont că 60 de minute sunt egale cu un grad. Și haideți să vedem de ce. De exemplu, la adunare. Dacă adunăm 35 de grade și 36 de minute plus 47 de grade și 58 de minute, ne va da 82 de grade și 94 de minute. Acest 94 de minute este mai mare decât 60 de minute. Înseamnă că putem să-l transformăm în grad. Și 94 de minute este egal cu 1 grad și 34 de minute, care adunate cu 82 de grade ne dau 83 de grade și 34 de minute. Deci să vedem la scădere.
58 de grade și 10 minute minus 24 de grade și 42 de minute. Dacă am vrea să scădem gradele între ele, am face 58 minus 24, dar dacă ne uităm la minute, avem 10 minute și 42 de minute. Nu putem să scădem 10 minus 42. Atunci, în loc de 58 de grade și 10 minute, vom scrie sau vom lua un grad din 58 și ne va rămâne 57 de grade, iar acel grad luat îl transformăm în 60 de minute. 60 de minute și cu încă 10 care le avem acolo vor însemna 70 de minute. Deci, 58 de grade și 10 minute este tot una cu 57 de grade și 70 de minute. Minus 24 de grade și 42 de minute va fi egal cu 33 de grade și 28 de minute. La înmulțire, dacă avem 28 de grade și 34 de minute înmulțite cu 5, ne va da 140 de grade și 170 de minute. Acele 170 de minute sunt mai mari decât 60 de minute. 170 de minute am transformat și ne-a dat 2 grade și 50 de minute. La împărțire, avem 63 de grade și 16 minute și vrem să împărțim la 4. Dacă încercăm să facem 63 împărțit la 4, ne va da cu rest. Acel 63 nu este multiplu de 4. Și atunci luăm 3 grade de acolo și practic ne rămân 60 de grade să le împărțim la 4, pentru că 60 se împarte exact la 4 și împărțim 60 de grade la 4 și ne dă 15 grade, iar în loc de 16 minute vom avea 3 grade și 16 minute, pe care dacă le transformăm în minute ne dau 196 de minute. Împărțim 196 la 4 și obținem 49 de minute. Încă o dată, am folosit acest trick pentru că avem nevoie de o împărțire exactă. 63 nu se împărțea exact la 4 și atunci am luat valoarea imediat mai mică, care este multiplu de 4, adică 60, iar celelalte 3 grade le-am transformat în minute. Am adunat cu minutele care le aveam acolo, adică cu 16, și ne-au dat în total 196 de minute, pe care le-am împărțit la 4. Unghiuri congruente. La fel ca la segmente, dacă vă amintiți, două segmente care aveau aceeași măsură erau segmente congruente. La fel și la unghiuri. Dacă două unghiuri au aceeași măsură, ele sunt unghiuri congruente. În cazul nostru vom nota unghiul TAR este congruent cu unghiul COS.